seara, dragi prieteni! Vă spune, ca de obicei, așa cum v-ați obișnuit din 2022, în podcastul nostru, Cezar Alexandru, doctorul vostru de suflet și gazdele ajunse, evident, niște vedete foarte simpatice și chiar iubite. Și numărul dumneavoastră peste 400 la finalul anului 2022 pe pagina specială Ana and Tommy. Sperăm că noul an care tocmai a început, 2023, să fiți într-un număr cât mai mare și, de ce nu, să atingem frumoasa cifră de 1000 de membri. Pentru că suntem la început de an, Ana, Tommy și cu mine și invitații, ca de obicei, prezenți în această emisiune, vă urează un an plin de bucurii, cu sănătate multă. Urarea noastră, cum o știți, prețuiți-vă sănătatea sau protejați-vă sănătatea, va rămâne și în 2023 urarea noastră, nu numai de final de emisiune, dar de zi cu zi. Să trecem la primul subiect, unul aparent de actualitate, având în vedere poate chiar abuzurile alimentare făcute de mulți dintre noi în perioada sărbătorilor de iarnă. Și vorbim despre colesterol, despre cea mai controversată parte a medicinii, nu numai a cardiologiei. Și să spuneți cum așa? De ce să fie colesterolul un subiect atât de controversat? Pentru că, așa cum vă anunțam și în alte emisiuni din anul precedent, colesterolul ca factor de risc cardiovascular este cu siguranță cea mai dezbătută parte a medicinii moderne și, dacă vreți, chiar a secolului pe care l-am încheiat. Cu alte cuvinte, să încercăm o definiție a colesterolului. Ce ar fi, de fapt, această substanță chimică? Bineînțeles că am apelat și eu, ca fiecare, la informațiile publicate pe multe site-uri medicale de profil, de specialitate, site-uri recunoscute, încercând să vă găsesc cea mai bună definiție. Nu știu dacă am găsit-o pe cea mai bună, dar cu siguranță am găsit-o pe cea care este prezentată aproape repetitiv și aproape ca o obstinație. Ce înseamnă colesterol? Colesterolul este o substanță ca o ceară. Atenție, este traducerea din limba engleză, waxy, asemănătoare grăsimii care se găsește, atenție, în toate celulele corpului uman. De fapt, el este prezent în tot regnul animal. Corpul nostru, corpul uman, corpul oricărui mamifer are nevoie de colesterol, pentru că el este implicat într-un mod fundamental în producerea de hormoni, cum ar fi cortizolul, de care am vorbit atunci când am vorbit despre stres, hormonii sexuali, de asemenea, vitamina D și alte substanțe care ne ajută să digerăm alimentele, cum ar fi acizii biliari. Deci, corpul uman produce cam tot colesterolul de care are nevoie. Și totuși, mai primim prin alimentație un surplus, să-l numim așa, de colesterol din alimente din surse animale. Există și așa numitele fitosterol, niște substanțe găsite în plante, dar nu despre asta este vorba, ci despre sursele din alimente de origine animală care, odată ingerate, ne dau nouă o sursă de grăsimi saturate, așa numitele trans fats, găsite în gălbenușul de ou, lapte, unt, carne roșie în special, brânză. Hai să intrăm un pic mai în detaliu, pentru publicul larg, bineînțeles, nu pentru specialiști, și să aflăm că această substanță chimică, colesterolul, este de fapt un tip de lipide.
el îndeplinește, cum spuneam, multiple sarcini esențiale în corpul uman. Lipidele, de fapt, sunt substanțe insolubile în apă, dar solubile sau dizolvabile de către detergenți, de către săpun. Asta se știe deja. Ele călătoresc prin sângele uman pentru a ajunge în diferite părți ale corpului, acolo unde este nevoie de aceste grăsimi. Cum spuneam, ficatul este principala sursă de producere de colesterol, aproape 80%, dar putem obține colesterol suplimentar și din alimente. Corpul uman are un sistem, totuși, care să se protejeze de excesul de colesterol. Uneori însă acest sistem nu funcționează atât de bine pe cât ar trebui, el devine supraîncărcat. Ca urmare, putem avea în sângele nostru un supliment de colesterol care circulă. Colesterolul în sine nu este rău. Este de fapt esențial pentru viață. Prea mult colesterol însă poate fi dăunător. De aceea este important să știm ce este cu acest colesterol, ce funcții îndeplinește și de câte feluri este. Aceste cunoștințe ne pot ajuta să înțelegem și riscurile legate de prezența sa, mai ales în exces. De asemenea, ne poate ajuta să înțelegem ce înseamnă valorile normale, ce înseamnă valorile patologice, ce măsuri trebuie să luăm pentru a reduce valorile crescute ale colesterolului, dacă este uneori necesar. Să apelăm la o mică lecție de istorie. Colesterolul a fascinat oamenii de știință din multe domenii, nu numai ale medicinii. Numai 13 premii Nobel au fost acordate oamenilor de știință care și-au dedicat mare parte din cariera vieților cercetării acestei substanțe. Să-l pomenim pe medicul chimist francez François Pouletier, care a fost primul care a obținut colesterol pur din calculi biliari. 30 de ani mai târziu, un alt chimist francez, Michel Chevreul, a dat numele de colesterină, bilă solidă în limba greacă, cole pentru bilă, stereos pentru solid. Formula moleculară exactă a colesterolului a fost stabilită cu precizie în anul 1888 de către botanistul austriac Friedrich Reinitzer. Cum probabil știți, cei mai ales care și-au făcut analize de grăsime în sânge și de colesterol, au observat pe buletinul de analiză câteva elemente, și anume colesterolul total și fracțiuni ale colesterolului. LDL colesterol, HDL colesterol, VLDL colesterol. Ce sunt aceste tipuri de colesterol? Ele de fapt sunt lipoproteine. Cum spuneam, lipidele nu pot circula singure în sânge. Ele se leagă de proteine pentru a se putea deplasa. Și avem o fracțiune numită HDL colesterol, high density lipoprotein, adică lipoproteine cu o densitate înaltă, altele cu o densitate joasă, LDL colesterol, și una foarte scăzută ca densitate, VLDL. Atenție, VLDL-ul transportă în principal trigliceride, dar LDL-ul ne interesează pentru că el este cel care transportă în principal colesterolul. Cum s-a ajuns la descoperirea acestor fracțiuni? Păi, tot căutând în literatură și în istorie, de ce să nu recunosc, am descoperit numele acestui cercetător, profesor John Goffman, care, așa cum se vede în imaginea de față, lucra cu o centrifugă aproape imposibil de conceput în ziua de astăzi, cât era de mare, la o universitate în Statele Unite, unde își elabora cercetările în ceea ce privește fiziologia colesterolului și întreaga sa carieră a fost dedicată, alături de un alt cercetător, Lindgren, studiului aprofundat al colesterolului și legăturii cu ateroscleroza. El chiar introduce acest concept de index aterogenic pentru a estima riscul de boală cardiovasculară. Deci face legătura între colesterolul din sânge, fracțiunea ale colesterolului și dezvoltarea
aterosclerozei. Să le luăm pe fiecare. Ce este LDL colesterolul? Sunt particule făcute în mare parte din colesterol pe care îl furnizează celulelor corpului uman. El are proasta reputație de colesterol rău. De ce este colesterolul LDL atât de rău? El este important totuși pentru corpul uman, dar în cantitate prea mare nu prea face bine. LDL colesterolul se poate combina cu alte substanțe, respectiv calciu, și se poate acumula pe pereții arterelor, formând acele depozite de grăsime numite și placă de aterom. Acestea cresc în timp, se dezvoltă și odată cu creșterea lor se îngustează lumenul arterial și apar complicațiile aterosclerozei. Dacă ea este localizată la nivelul arterelor inimii coronare, apare infarctul miocardic, la nivelul arterelor creierului, accidentul vascular cerebral, la nivelul membrelor inferioare, arteriopatia periferică. LDL colesterolul are o concentrație serică ce trebuie totuși menținută la valori scăzute. La majoritatea adulților asta înseamnă că el ar trebui menținut sub 100 de mg pe decilitru, dar dacă se depistează unele modificări de tip aterosclerotic, el ar trebui menținut sub 70. Ce este HDL colesterolul? HDL colesterolul este consacrat ca și colesterol bun, deoarece el transportă colesterolul din alte părți ale corpului înapoi la ficat. Ficatul după aia îl procesează și îl elimină. Colesterolul din LDL din organism când este în exces. Există și o altă fracțiune, să o numesc, dar de fapt este mai mult rezultatul unui calcul simplu, aritmetic. Din colesterolul total se scade HDL colesterolul și atunci toată fracțiunea respectivă, numită și non-HDL colesterol, poate fi interpretată ca colesterol rău și, atenție, sunt multe studii, multe dintre ele chiar de dată recentă, care ne arată că există o corelație între dezvoltarea aterosclerozei și nivele crescute de non-HDL colesterol. Cum spuneam, avem de-a face cu polițistul bun și cu polițistul rău. De ce unul este bun și unul este rău? Cred că v-am spus că HDL colesterolul ar ajuta la curățarea organismului nostru de excesul de colesterol, de LDL colesterol mai ales, iar cel rău, LDL colesterolul, este puternic implicat în procesul de ateroscleroză și de îngustare a arterelor prin formarea plăcilor de aterom. Mai rămâne fracțiunea VLL colesterol. Se referă mai mult la lipoproteine cu o densitate foarte mică, este mai bogat în trigliceride, mai puțin în colesterol. Conținutul de proteine este unul foarte scăzut. Și VLL colesterolul este într-un fel cam rău, pentru că și el este implicat în procesul de ateroscleroză. Pe lângă subiectul nostru, anume colesterol, pe buletinul de analiză, numită lipidogramă sau profilul lipidic, mai avem valoarea altor grăsimi, și anume trigliceridele. Trigliceridele sunt un tip de grăsime din sânge care, de asemenea, este implicat în riscul cardiovascular. Ele de fiecare dată apar ca un rezultat pe buletinul numit profil lipidic, altul de fracțiunile pe care le povesteam mai devreme ale colesterolului. Și acum să facem cunoștință cu invitatul special într-o această emisiune. Așa cum v-ați obișnuit aproape de fiecare dată în ultima vreme, am un invitat special, rezultat al inteligenței artificiale. Este vorba de doctorul Samuel, medic cardiolog, și acum îl rog frumos să se prezinte și să-și transmită salutul său mie, gazdelor, Ana și Tomi, și bineînțeles
către dumneavoastră care urmăriți această emisiune. Hi Samuel, hello, how are you? Hi, my name is Samuel. I'm a cardiologist in the metaverse. I am here with you to discuss the role of cholesterol in the occurrence of cardiovascular diseases. Enjoy. După ce am făcut cunoștință cu invitatul special, Dr. Samuel, cardiolog, trecem mai departe și o să vedeți că subiectele mai puțin clare, mai așa controversate, cum place mie să le numesc, o să apelez de fiecare dată la părerea invitatului meu special. De exemplu, un pic așa mai complicat este subiectul apolipoproteinelor. În ultima vreme, pe lângă fracțiunile colesterolului implicate în mecanismele aterogenezei sau aterosclerozei, se insistă foarte mult și pe rolul unor fracțiuni de lipoproteine numit apolipoproteine. Ce sunt aceste apolipoproteine? Acum o să rog pe invitatul special, pe Dr. Samuel, să ne dea explicațiile pe înțelesul tuturor. Apolipoproteins are proteins that bind to lipids, fats, like cholesterol. Fats can't travel in our blood on their own, so these proteins provide them with structure so that they can be transported. There's a range of different types of apolipoproteins, like apolipoprotein A1 and apolipoprotein B. What is apolipoprotein A1? Apolipoprotein A1 APO. A1 is the main protein found in high-density lipoprotein, HDL cholesterol. The higher your apolipoprotein A1 result, the more HDL particles you have. What is apolipoprotein B? Apolipoprotein B, ApoB, is the main type of protein found in lipoproteins, like low-density lipoprotein, LDL cholesterol, and ultra-low-density lipoproteins, chylomicrons. High levels of apolipoprotein B are linked to an increased risk of heart disease, even if your LDL cholesterol levels are in a normal range. Foarte interesant ce ne spune invitatul meu și chiar dacă nu se dozează în mod uzual apolipoproteinele, vă spuneam, sunt studii care arată rolul important al acestor apolipoproteine și dozarea lor în sânge ar putea să fie corelabilă cu un risc cardiovascular, chiar dacă avem valori normale ale colesterolului total. Cum spuneam, apolipoproteina B este major implicată în fenomenele de ateroscleroză, în schimb și în riscul cardiovascular, apolipoproteina A1 este un caz fericit, că el ne protejează fiind legată de HDL, de colesterolul bun. Și acum să dăm definiția patologicului sau lucrurilor anormale, considerate în limbaj medical dislipidemie, dar de fapt să ne referim deocamdată la valorile crescute ale colesterolului total, și anume hipercolesterolemia. Care sunt valorile normale ale colesterolului total? Probabil că acum 20-30 de ani toată lumea știa că un colesterol normal înseamnă 250 de miligrame pe decilitru sau la sută. Totuși, în ultima vreme, asistăm la o nuanțare a acestor cifre, astfel încât un nivel total de colesterol mai mic de 200 mg pe decilitru sau un pic peste 5 milimoli, cum s-ar mai putea măsura, este considerat normal. Deci asistăm la o scădere a acestui prag superior, să-l numesc. De asemenea, între 200 și 239 de miligrame pe decilitru putem să-l considerăm un colesterol la limită. Peste 240 sau peste 6,2 milimol la litru înseamnă un colesterol total ridicat, deci hipercolesterolemie. Care ar putea fi cauzele unui colesterol crescut în sânge? Cea mai frecventă cauza a colesterolului ridicat este, evident, un stil de viață nesănătos. Ce înseamnă asta? Obiceiuri alimentare
nesănătoase, cum ar fi consumul de multe grăsimi rele, grăsimile saturate, care se găsesc în carne, deoseb carne roșie, produse lactate, ciocolată, produse de patiserie, alimente prăjite, procesate. Consumul acestor grăsimi poate crește nivelul de colesterol total, dar și de LDL colesterol, ceea ce nu este deloc bine. Exercițiul fizic trebuie să fie făcut minim 30 de minute pe zi. Lipsa oricărei activități fizice scade colesterolul HDL bun. Deci dacă vrem să ne îmbunătățim nivelul de HDL colesterol, acel colesterol bun, trebuie să avem o activitate fizică de minim 30 de minute pe zi. Fumatul scade colesterolul bun, în special la femei, de asemenea crește colesterolul rău. Menopauza asociază creștere de colesterol total. Ereditatea, de asemenea, are un rol important și o să vedem că există chiar boli în care nivelele de colesterol ating cifre impresionant de mari și cauza este una genetică. Vârsta înaintată se asociază și ea cu o creștere a colesterolului seric. Există o relație între nivelul de stres și nivelul de colesterol. Am avut o emisiune în 2022 destul de explicită, zic eu, în ce măsură organismul nostru reacționează la factorii de stres. Stresul cronic crește cererea de hormoni steroizi, sinteza colesterolului de către ficat crește pentru a satisface această cerere, ceea ce duce la creșterea nivelului de colesterol în sânge. Prin urmare, reducerea și managementul stresului devin parte importantă în managementul general al dislipidemiei, a hipercolesterolemiei. Stresul mental, de exemplu, este capabil să crească colesterolul cu 10 până la 50% în decurs de o jumătate de oră, iar stresul mental poate provoca ateroscleroză și prin alte mecanisme decât creșterea colesterolului rău. De exemplu, printr-un puseu de hipertensiune sau prin creșterea agregării plachetare, adică risc de aterotromboză. De ce este colesterolul un factor de risc cardiovascular? Nivelurile crescute de colesterol cu lipoproteine cu densitate joasă, respectiv LDL colesterol, sunt asociate cu un risc crescut de boală coronariană și risc de accident vascular cerebral. Noile linii directoare din ghidurile actuale pledează pentru atingerea unor niveluri foarte scăzute de LDL colesterol la persoanele cu cel mai mare risc, în paradigma cu cât mai mic, cu atât mai bine. În plus, acum este recunoscut că o expunere cumulativă a peretelui arterei la nivele crescute de LDL colesterol în timp poate deveni chiar critică. Studiul Framingham este un studiu care a arătat pentru prima dată importanța unor factori de risc. Factorii de risc nu sunt factori etiologici și de fiecare dată se dă acest exemplu. Pentru o boală infecțioasă avem responsabil un microb, cum ar fi, să zicem, bacilul Koch, bacilul tuberculozei, este factor etiologic al apariției bolii numită tuberculoză. Fumatul este un factor de risc pentru cancerul pulmonar și pentru bolile de inimă. Deci, cu alte cuvinte, conceptul de factor de risc este rezultatul unor studii ample, populaționale, studiul Framingham fiind o localitate micuță din Statele Unite. Studiul a început imediat după cel de-al doilea război mondial și a vrut să vadă ce se întâmplă într-o populație de-a lungul mai multor generații, identificându-se pentru prima dată acești factori de risc în bolile cardiovasculare. Obiectivele studiului Framingham sunt numeroase, ele s-au dezvoltat de-a lungul mai multor zeci de ani, dar în principiu au vizat identificarea factorilor sau caracteristicilor comune care contribuie la apariția bolilor cardiovasculare într-o perioadă lungă de timp, într-un grup mare de participanți care la vremea respectivă nu aveau semne, simptome de boli cardiovasculare sau nu suferiseră un accident vascular sau un atac de cord. Profesorul William Kennel este unul din primii cercetători americani, mare cardiolog, mare profesor, care a fost puternic implicat în organizarea și desfășurarea acestui studiu. Ulterior, după moartea sa, mai mulți profesori, tot din Statele Unite, au dus această muncă de pionierat
mai departe. Cum spuneam, factorii de risc identificați și publicați la începutul anilor 60 din secolul trecut, bineînțeles, vorbim despre hipertensiune arterială, nivele crescute de colesterol, fumatul, diabetul, un istoric familial de boli cardiovasculare și sexul masculin. Aceștia au fost primii factori de risc cardiovascular identificați în studiul Framingham și publicați, care au făcut ulterior istorie. Rezultate celebre din studiul Framingham au arătat, de exemplu, în 1960, că fumatul crește riscul de boli de inimă. În 1961, nivelul colesterolului, tensiunea arterială și o electrocardiogramă anormală sunt, de asemenea, factori implicați în creșterea riscului de boli de inimă. În 1967, activitatea fizică și combaterea obezității au demonstrat reducerea riscului de boli de inimă. În 1970 s-a constatat că hipertensiunea arterială crește riscul de accident vascular cerebral. În 1988 s-a constatat că nivelele ridicate de colesterol HDL reduc riscul de deces. În anii 2009-2010, cercetătorii de la Framingham au contribuit la descoperirea a sute de noi gene care stau la baza factorilor majori de risc pentru boli de inimă. Indice de masă corporală, colesterol din sânge, fumatul, tensiunea arterială și diabetul au în spate o constelație de gene. Câteva imagini din publicațiile ce au făcut celebre conceptul de factor de risc cardiovascular, de exemplu, relația între nivelul de LDL colesterol crescut și riscul de boală coronariană este exemplificat în studiul Framingham, de asemenea între nivelul crescut de HDL colesterol și protecția cardiovasculară. Tot din studiul Framingham, relația între boala coronariană și factorii de risc cardiovascular, ce la unii dintre pacienți nu sunt izolați. De cele mai multe ori întâlnim o asociere, cum ar fi, de exemplu, fumatul cu obezitatea, cu un colesterol crescut, și cu cât un individ are mai mulți factori de risc, cu atât riscul total cardiovascular este, evident, mai mare. De la studiul Framingham încoace au apărut și alți indicatori, să-i numesc așa, alți markeri surogat, de data aceasta, ai riscului cardiovascular. Cu alte cuvinte, o îngroșare a peretelui carotidian, care poate fi un semn incipient de ateroscleroză, sau o scădere a indicelui Gleason-Braț a pacienți cu arteriopatie periferică, și o să dezvoltăm în acest an mult mai pe larg aceste două subiecte extrem de importante. Scorul de calciu, care se cuantifică la nivelul arterelor coronare, evidențiate prin tomografie computerizată, nivele crescute de proteină C reactivă, de fibrinogen ca semn de inflamație cronică, sunt, cum spuneam, markeri surogat ai riscului cardiovascular, ce se pot adăuga factorul de risc tradițional descoperiți în studiul Framingham. Ce sunt dislipidemiile? Am pomenit această denumire. Dislipidemiile sunt, evident, niște condiții patologice legate de concentrația de nivelul de grăsimi din sânge, colesterol, fracțiunea lui, trigliceride și altele. Practic, se poate vorbi de o hipercolesterolemie pură, adică numai colesterolul total este crescut din profilul lipidic. Aceasta poate fi familială sau cauză secundară, și o dislipidemie mixtă, în care asistăm la creșterea ale colesterolului total, dar și ale trigliceridelor. Sunt unele afecțiuni care se pot asocia cu o dislipidemie. De exemplu, un diabet dezechilibrat. Degeaba încercăm să normalizăm profilul lipidic a acestor pacienți dacă nu corectăm și metabolismul glucidic, sau hipotiroidia, în diverse boli tot mai răspândite, tot mai frecvent întâlnite în ultima vreme. Ce este lipidogramă? Lipidograma este un test de sânge care determină prezența și nivelul substanțelor asemănătoare grăsimilor din sângele pacientului, care sunt principalele simptome ale dislipidemiei.
trigliceride, lipoproteine de densitate foarte joasă și înaltă, și cândva se lucra cu identificarea mai multor elemente ale lipidogramei printr-o electroforeză, standard să o numesc așa, procedură care în ultima vreme a fost abandonată. Ce simptome pot apărea la pacienții cu dislipidemie? În principiu, hipercolesterolemia poate fi multă vreme asimptomatică în absența complicațiilor sale. Este depistată doar prin analiza sângelui, deci prin lipidogram. Totuși trebuie de reținut că un nivel crescut al trigliceridelor, uneori de ordinul miilor, aduce după sine un risc mare de o boală foarte severă și foarte gravă, care poate fi chiar și mortală, și anume pancreatita acută. Totuși, pacienții care au hipercolesterolemie, mai ales cea familială, au niște semne particulare care te pot face pe tine ca doctor să te gândești că acești pacienți au o componentă familială, ereditară, și anume niște depozite gălbui pe ploape care se cheamă xantelasmă sau niște aproape tumorete pe membre, îndeosebi la nivelul tendoanelor, se cheamă xantoame. Pacienții cu dislipidemie, mai ales cei cu obezitate, dar nu numai, au ceea ce se cheamă steatoză hepatică. Atenție, este o corelație mai bună a steatozei hepatice, depistată frecvent ecografic, o corelație mult mai bună, spuneam, cu nivele crescute de trigliceride și HDL, colesterol scăzut, mai ales la pacienții diabetici, dar nu numai, cei care au și un prediabet, un sindrom zis metabolic. O imagine sugestivă pentru cele două aspecte care ne pot face să ne gândim la o dislipidemie, mai ales familială, și anume depozitele pe ploape, numite xantelasme, și depozitele la nivelul tendoanelor, numite xantoame, imagini care trebuie să ne dea de fiecare dată de gândit în ideea unei dislipidemii familiale, o hipercolesterolemie familială. De fapt, ce este această hipercolesterolemie familială? Unii oameni au o afecțiune genetică, numită și hipercolesterolemie familială. Este de fapt un defect la nivelul receptorului LDL colesterol. Gena se află pe acestui LDL colesterol receptor, se află pe cromozomul 19 și o să discutăm un pic ce este cu acest receptor LDL. Această afecțiune provoacă nivele foarte ridicate ale colesterolului total, unor de peste 500 mg și de LDL colesterol adesea peste 190, chiar la vârste foarte fragede, aproape din copilărie. În timp, valorile cresc și mai mult ale colesterolului și LDL colesterolului. Din fericire, este relativ rară, totuși se estimează că în Statele Unite circa 1 milion de adulți ar avea o formă dominantă sau recesivă de hipercolesterolemie familială. La nivel mondial se estimează că 1 din 313 persoane ar avea hipercolesterolemie familială. Forma homozigotă, din fericire mult mai rară, este și cea mai severă. Forma heterozigotă este mai puțin gravă, dar mai răspândită, deosebi în Europa sau în Africa de Sud. Dacă totuși cineva din familia ta are un atac de cord la vârste relativ fragede, atunci întreaga familie ar trebui să fie supusă testului numit lipidogramă pentru a descoperi o anumită agregare familială. Hipercolesterolemia familiară, din păcate, nu poate fi tratată doar cu schimbarea stilului de viață sau cu dietă sau exercițiu fizic, cum vorbeam mai devreme, ci este nevoie adesea de medicamente care să scadă nivele foarte mari de colesterol, și aceste medicamente sunt adesea folosite în asociere și rezultatele nu întotdeauna sunt pe măsura așteptărilor. Este o maladie genetică, cum spuneam, în care ateroscleroza se instalează la vârste foarte tinere. Pomeneam mai devreme de anomalia de la nivelul receptorilor LDL colesterol. O echipă de cercetători, Goldstein și Brown, din Statele Unite, preocupați
de această boală numită hipercolesterolemie familială și de evoluția aterosclerozei la vârste tinere și foarte agresive, s-au pus evident întrebarea ce se ascunde în spatele acestei hipercolesterolemii familiale, a valorilor foarte, foarte mari, rar întâlnite în populația generală, ale colesterolului și LDL colesterol. Și de-a lungul carierei lor de cercetători au evidențiat existența unui receptor pe membrana celulară al LDL colesterolului și au arătat fluxul intracelular, extracelular, circuitul acesta al LDL colesterolului, rolul unor procese numite de endocitoză mediată de receptori și să vedem în acest file, sau de fapt să ascultăm în acest file ce spun profesorii Goldstein și Brown despre receptorul LDL colesterol. Our studies led to the discovery of a cell surface receptor for LDL and to the elucidation of the mechanism by which this receptor carries LDL particles into cells through coated pits and coated vesicles. Within the cell, LDL-derived cholesterol elicits several regulatory functions, including feedback inhibition of cholesterol synthesis. We soon found that FH is caused by genetic defects in the LDL receptor. These defects disrupt the normal regulation of cholesterol metabolism. Moreover, the LDL receptor studies provided clear evidence for selective uptake of macromolecules into cells, giving rise to the concept of receptor-mediated endocytosis. Asta este schema circuitului lipoproteinilor și LDL colesterolului la nivelul celulelor hepatice, rolul unei enzime implicat în sinteza de colesterol, HMG, coenzima reductază, nu insist, dar o să vedeți că de această enzimă și mai degrabă de blocarea ei se leagă rolul unei clase de medicamente foarte cunoscută în tratamentul hipercolesterolemiei. Cum spuneam, profesorii Brown și Goldstein au obținut premiul Nobel în 1985 în medicină și fiziologie pentru descoperirile și munca lor de cercetare în ceea ce privește existența receptorului LDL colesterolului și cum se desfășoară întregul circuit intracelular al colesterolului în care acest receptor este puternic implicat și că de fapt hipercolesterolemia familială are mai multe subtipuri și este o boală a receptorului LDL colesterol. Clasificarea Fridrichson, chiar dacă a fost foarte mult timp agreată, acceptată, chiar preluată la nivelul Organizației Mondiale a Sănătății, bazată pe ceea ce numeam mai devreme electroforeza lipidelor, ne arată mai multe tipuri de dislipidemii. Din păcate, cum spuneam, și clasificarea și electroforeza aceasta a lipidelor a fost abandonată. Nu știu dacă este chiar un lucru foarte bun, pentru că ea a fost înlocuită cu dozarea, cu acel profil lipidic de care pomeneam, și anume dozarea colesterolului, fracțiune HDL, LDL, LDL și trigliceridele. Pe scurt, clasificarea Fridrichson ne spune că există un tip de dislipidemie ereditară în care se observă un conținut ridicat de kilomicron în sângele pacientului. Sunt niște fracțiuni lipidice, dar care nu sunt implicați kilomicronii, cum spuneam, în dezvoltarea aterosclerozei. Al doilea tip este tot ereditar, se caracterizează prin hipercolesterolemie. Al treilea tip este dis-beta-lipoproteinemia, care se caracterizează prin nivele crescute ale trigliceridelor și lipoproteinilor cu densitate scăzută. Al patrulea tip, hiperlipidemia de origine endogenă, la care nivelul lipoproteinilor cu densitate foarte scăzută este ridicat. Al cincilea tip se caracterizează prin nivele foarte mari ale trigliceridelor și, de asemenea, un conținut de kilomicroni.
Cam așa ar arăta, să zicem, o electroforeză a lipidelor. Am folosit-o și noi într-un timp, dar este tot mai mult înlocuită, cum spuneam, de dozarea serică a fracțiunilor de colesterol. Ce probleme provoacă un colesterol ridicat? Păi poate duce la acea acumulare pe care vorbeam mai devreme, și anume placa de aterom pe pereții arterelor. Pe măsură ce placa aceasta se acumulează în timp, interiorul arterelor se îngustează, îngustarea blochează fluxul de sânge, unor ajunge la o ocluzie completă. Când fluxul de sânge către inimă este blocat, apare angina pectorală, atacul de cor numit și infarctul miocardic. Practic, colesterolul ridicat crește riscul de boli de inimă și de accident vascular cerebral, două cauze principale de deces. Cu cât expunerea la nivele crescute de LDL colesterol este mai mare, cu atât și riscul cardiovascular este mai mare. Așa ne arată un studiu de aproape 5.000 de subiecti cu vârsta între 18 și 30 de ani atunci când am intrat în studiu. Au fost urmăriți după aia o perioadă de aproape 16 ani, după ce au îndeplinit vârsta de 40, considerându-se totuși că până la 40 riscul este foarte mic. 275 dintre ei au suferit un eveniment cardiovascular, coronarian sau cerebrovascular. Studiul a arătat o asociere strânsă între nivelul redus de LDL colesterol la vârsta adultă și riscul redus de evenimente cardiovasculare ulterioare. Deci este bine să ținem nivelele de LDL colesterol scăzute. Un parametru foarte important și interesant pare să fie chiar variabilitatea concentrației de colesterol din sânge. Despre variabilitatea unor parametri am mai discutat, de exemplu, variabilitatea tensiunii arteriale, care poate fi, eu știu, de la o măsurătoare la alta, de la o zi la alta, de la vară la iarnă, de la zi la noapte. Există un profil circadian, așa numit. Există și o variabilitate a nivelului de colesterol în sânge. Și această variabilitate, cu cât este mai mare, au arătat unele studii recente, cu atât riscul de boală cardiovasculară este mai mare. Cum am putea corecta această variabilitate? Ea este prezentă chiar dacă pacienții urmează un tratament hipolipemian, deci cu medicamente care să scadă colesterolul. Dar dacă nivelele sau concentrațiile, mă scuzați, de astfel de medicamente sunt mai mari și reușim să ținem colesterolul total sau LDL colesterol la un prag destul de scăzut, paradoxal, acest fenomen numit variabilitate a concentrației de colesterol se atenuează semnificativ. Totuși, nu știm dacă acest beneficiu al reducerii variabilității ar aduce cu sine și o reducere a riscului cardiovascular sau o îmbunătățire a prognosticului acestor pacienți. Există în ultimii 50 de ani, să spunem, dar poate mai mult, în ultimii 25-30, o acumulare de informații și de date din multiple studii, trialuri considerate, în care s-a stabilit existența unei relații între nivelul colesterolului serii și apariția bolilor cardiovasculare cu substrat aterosclerotic. Primele studii au fost cele epidemiologice, ulterior trialul în care s-au folosit diferite medicamente în studiu, în cercetare. Această relație este una bidirecțională. Cu alte cuvinte, colesterolul crescut crește riscul cardiovascular. Reducerea nivelului de colesterol reduce riscul cardiovascular. Asta a fost demonstrată inclusiv în studii în care au fost evidențiate anumite modificări de tip aterosclerotic prin diverse metode imagistice și s-a observat că odată ce am redus nivelele de colesterol și mai ales de colesterol la cifre destul de serios scăzute, să le numesc așa, s-a constatat că avem de-a face chiar cu o regresie a aterosclerozii sau cel puțin o încetinire a evoluției sale, mai ales dacă atinge nivele de LDL colesterol sub 70 de miligrame. Cu alte cuvinte, the lower the better, cu cât nivelul de LDL colesterol este mai jos, căzut,
cu atât prognosticul cardiovascular este unul mai bun. Și asta arată și studiile de prevenție primară, dar mai ales studiile de prevenție secundară. Prevenția secundară înseamnă să prevenim un al doilea eveniment cardiovascular. De exemplu, pacientul care a făcut un infarct miocardic trebuie să luăm măsuri ca să nu mai apară un altul care de data asta poate să fie fatal. Există și un istoric, dacă vreți, al acestor trialuri, acestor studii legate de folosirea medicamentelor hipolipemiante, deci medicamente care să combată cifrele, valorile mari ale LDL colesterolului sau ale colesterolului total. Și după cum vedeți, în ultimii 20 de ani asistăm la studii care au tras concluzii uneori îngrijorătoare, și anume că trebuie scăzut mult mai mult decât consideram la început colesterolul LDL, ajungând la cifre care păreau de neconceput acum 20 de ani, undeva la 50-55 de miligrame de decilitru. Greu de atins aceste cifre în populația generală, dar totuși, dacă pacienții noștri se încadrează în categoriile de risc înalt și foarte înalt, au diverse patologii de ordin aterosclerotic, și atunci ar trebui ținut cont de o reducere mult mai drastică a nivelului de LDL colesterol. Și cum arată o meta-analiză celebră publicată într-o revistă la fel de celebră, Lancet, în 2010, o reducere de numai 1 milimol al LDL colesterolului conduce la o reducere a riscului relativ de peste 20% în ceea ce privește afectarea cardiovasculară. Pacienții diabetici sunt considerați pacienți cu risc înalt cardiovascular, îndeoseb cei cu diabet de tip 2, din ce în ce mai frecvent în populație. Chiar dacă iau medicamentele numite statine cu rolul de a controla colesterolul crescut, se consideră că un nivel de LDL de peste 130 de miligrame la decilitru a fost asociat cu un risc semnificativ crescut de infarct miocardic și de accident vascular cerebral, atât la populația tânără cât și la populația în vârstă. De asemenea, s-a constatat o interacțiune între nivelul LDL colesterol și sexul pacienților noștri în dezvoltarea infarctului de miocard semnificativă statistic. Este mult mai frecventă la bărbați decât la femei această asociere. Iar accidentul vascular cerebral a fost mai puțin legat de nivelul de colesterol decât infarctul miocardic. În logica studiilor existente și pe care eu am încercat să vi le prezint într-un mod sumar, se pune întrebarea cum acționăm, cu ce și până la ce limită putem reduce un colesterol crescut care s-a demonstrat că este periculos când este în exces, sau mai ales LDL-ul colesterol crescut. Deci, atunci când găsim valori crescute ale colesterolului și LDL colesterol, trebuie să acționăm imediat pentru reducerea acestor parametri biochimici. Totuși, se pune întrebarea care este linia roșie peste care nu trebuie să trecem atunci când tratăm cu medicamente hipolipemiante. Cu alte cuvinte, facem bine reducând nivelul de LDL colesterol, dar tot la începutul acestei prezentări spuneam că organismul uman are mare nevoie de colesterol și chiar de LDL colesterol pentru buna sa funcționare. Și atunci, bun, câștigăm în beneficiu în ceea ce privește prognosticul cardiovascular, dar poate facem rău în altă parte a organismului, coborând LDL colesterolul la cifre, cum spuneam, de 50 de miligrame. Există un arsenal întreg de medicamente hipolipemiante folosite de medici, îndeosebi la pacienții, cum spuneam, cu dislipidemii ereditare, familiale, dar aceștia cele mai multe ori în asociere, și
Nu întotdeauna folosirea una sau altuia dintre medicamentele hipolipemiante generează și beneficiul pe care noi îl speram. Respectiv, nu întotdeauna obținem acele cifre ale colesterolului total sau ale LDL colesterolului atât de scăzute încât să ne și protejeze de-a lungul timpului. Care ar fi ținta terapeutică? În ghidurile actuale privind tratamentul colesterolului din sânge pentru a reduce riscul de boală cardiovasculară, se recomandă mai multe obiective, respectiv de la 130 mg la cei fără factor de risc, până la chiar 50-55 de miligrame, acolo unde riscul cardiovascular este considerat unul foarte sever, așa cum rezultă chiar din ultimul ghid al Societății Europene de Cardiologie și de Ateroscleroză, în care țintele de LDL colesterol sunt stabilite ca rezultat al trialelor de care vă spuneam, al studiilor, totuși în funcție de estimarea scorului de risc cardiovascular. Și pentru acest scor de risc cardiovascular se folosesc diverse aplicații, să le numesc așa, în care principalii factori de risc cardiovascular sunt incluși într-o analiză statistică și de aici au rezultat împărțirea unor categorii de risc de la sub 1%, între 1 și 5, peste 5, peste 10, peste 20. Deci, în funcție de acest scor de risc se stabilesc și țintele. După cum vedeți, unele valori sunt foarte, foarte mici ale LDL colesterolului și destul de greu de atins. Cum se ajuns la aceste concluzii? Haideți să ne întoarcem puțin în istorie, să vedem de unde a plecat această teorie a lipidelor, să o numesc așa, și toată povestea asta despre colesterol, factor de risc cardiovascular și periculos prin inducerea aterosclerozei. Elucidarea rolului colesterolului în patogeneza aterosclerozei este adesea considerată una dintre cele mai mari descoperiri ale secolului 20. În 1904, Felix Marchand introduce termenul de ateroscleroză și sugerează că este direct implicată în obstrucția arterială. În 1908, Ignatovski descrie relația dintre o alimentație bogată în colesterol și ateroscleroza experimentală. În 1910, Adolf Windaus demonstrează că leziunile ateromatoase conțin de 6 ori mai mult colesterol liber și de 20 de ori mai mult colesterol esterificat comparativ cu peretele unei artere normale. Iar în 1913, Nicolae Anichkov demonstrează prin studii experimentale la iepuri hrăniți cu alimente bogate în colesterol că acesta este responsabil de modificările ateromatozice de la nivelul peretelui arterial. Descoperirea sa marchează începutul unei noi ere în studiul aterosclerozei și mă refeream la teoria lipidică. Acest Nicolae Anichkov, probabil că v-ați dat seama, cercetător rus, a ajuns și general, a ajuns și ministrul sănătății, din câte știu eu, dar în orice caz lucrările sale, în colaborare cu cercetători din Europa, din Viena, din Germania și din alte locuri pe lume și în Statele Unite, s-a purtat corespondență interesantă de-a lungul carierei sale profesionale cu mari cercetători care, evident, erau preocupați la începutul secolului trecut de studiile despre colesterol și apariția aterosclerozei. Se consideră că Anichkov ar fi, de fapt, părintele, dacă vreți, a acestei teorii a lipidelor. Teorie care, să știți că în ultima vreme este tot mai contestată și o să ajungem și acolo. Vorbeam de arsenalul terapeutic de care dispunem în acest moment, despre medicația hipolipemiantă, dar cu siguranță cele mai cunoscute medicamente și mult folosite în toată lumea, inclusiv în țara noastră, și anume statinele. O scurtă istorioară, cum s-a ajuns la aceste medicamente și de ce sunt ele atât de des recomandate și, dacă vreți, și este mare nevoie de ele. Cum a apărut prima statină în lume? În 1972, Compactina s-a numit, sau Mevastatina, a laboratoarelor Sankyo din Japonia, din Tokyo,
O să vedeți cui se datorează acest lucru. Această substanță, mevastatina sau compactina, cum s-a numit la început, a fost retrasă totuși, deci nu a intrat în producție de serie, chiar dacă experimental a demonstrat cât este de eficientă în reducerea nivelurilor de LDL colesterol. De ce s-a scos? Din cauza toxicității foarte mari. Totuși, cel care a descoperit-o, și anume profesorul Akira Endo, vizitează o universitate celebră din Statele Unite, împărtășește din experiența domniei sale în cercetările legate de medicația hipolipemiantă și intră într-o colaborare cu compania Merck în Statele Unite, astfel încât în 1980 celebra FDA, Food and Drug Administration, autorizează lovastatina ca prima statină autorizată în lume și de aici începe o istorie întreagă de a producției de statine cu efect hipolipemian dovedit în studii și mai ales cu efect în reducerea mortalității cardiovasculare. Statinele sunt unele de semisinteză, simvastatina, pravastatina și altele de sinteză. Fluvastatina, atorvastatina, rosuvastatina, pivastatina. Am trecut aici denumirile lor și nici de cum cele comerciale care le întâlniți pe raftul farmaciei, de la farmacie. În prezent, cele mai populare statine sunt atorvastatina și rosuvastatina, deci aproape s-a renunțat la multe dintre statinele cu care s-au început diversele studii. În prezent se estimează că peste 30 de milioane de persoane iau tratament cu statine, iar rezultatele din studiile clinice arată că statinele reduc LDL colesterol cu 25 până la 35% și, de asemenea, frecvența atacurilor de cord tot cu 25-30%. Pomeneam numele profesorului Akira Endo, considerat, dacă vreți, și descoperitorul statinelor. Profesorul Akira Endo nu era medic, era un cercetător, dacă vreți, biochimist, și el se ocupa la începutul carierei sale de descoperirea unor substanțe cu efect de a proteja legumele, eu știu, plantațiile de pomi fructiferi de diverse insecte, de dăunători. Astea erau cercetările sale inițiale, dacă vreți, obiectul de activitate. Într-o cercetare de-a domniei sale, dintr-un mucegai de penicilinul, arată că substanța pe care el o izolează blochează sinteza de colesterol, blocând acea enzimă numită HMG, coenzima reductază, din interiorul celulelor mamiferelor. Și de aici au apărut noțiunea de medicație hipolipemiantă de tip statine și, după cum vedeți, profesorul Akira Endo a fost în multe țări, nu numai în Japonia, și în Statele Unite, și în Germania, și de către diverse fundații și societăți internaționale a fost, cum spuneam, premiat și apreciat pentru contribuțiile deosebite în apariția acestei noi clase de medicamente. Acum, în ultima vreme, a apărut și conceptul de high intensity, cu alte cuvinte, să administrăm statine în doze foarte mari pentru a atinge obiectivele de scădere a nivelului de LDL colesterol. Și au apărut și indicațiile utilizării unor doze mari de statine pe care le vedeți în acest dreptunghi cu galben. Dozele acestea, totuși, chiar dacă reușesc uneori să scadă foarte mult LDL colesterol, cum s-ar spune, peste 50% din valoarea inițială,
Totuși, acești pacienți mai rămân cu o cotă de risc cardiovascular, cheamă risc rezidual. Care pacienți ar putea beneficia de dozele acestea mari de statină? Sunt trecute în diverse ghiduri și protocoale și din Europa și din Statele Unite și în numai, dar în general pacienții care în ultimele 12 luni au trecut printr-un, sau supraviețuit, bineînțeles, un eveniment major cardiovascular sau care sunt încadrați în categoria de risc înalt și chiar foarte înalt. O schemă frumoasă și sugestivă, dinspre periferie spre centru, cu cât riscul cardiovascular începe să crească, aici între 5 și 10, aici peste 10, aici și mai mult, cu atât nivelul de LDL colesterol trebuie coborât mult mai drastic pentru a reduce semnificativ riscul cardiovascular și pentru aceasta utilizăm, cum spuneam, high intensity, deci dozele mari de statină și, în general, statine de sinteză cu efecte foarte puternice. Totuși, aceste medicamente numite statine nu sunt lipsite de efecte adverse. Ele, dacă vreți, sunt un efect de clasă, adică se întâlnesc la toate statine, dar și dependente de doză. Deci cu cât creștem concentrația de statină, cu cât apelăm la acele high intensity doze, cu atât există și riscul unor efecte adverse, unele dintre ele semnificative, care pot să fie de ordin neurologic, o stare de oboseală generală, de ordin muscular, enzime hepatice crescute de peste 2-3 ori, tulburări digestive, atenție chiar și riscul de diabet zaharat și unele efecte musculare până la miozită, cu o afecțiune destul de gravă. Dar, probabil, dintre efectele adverse ale statinilor, riscul apariției diabetului zaharat de tip 2 a fost cel mai intens studiat și comentat. Chiar Food and Drug Administration recunoaște în 2012 că există un efect de clasă secundar și respectiv de apariție a diabetului zaharat de tip 2, cel puțin la o categorie dintre pacienții supuși tratamentului cu statină. Dacă vreți, până aici a fost punctul de vedere oficial, să-l numesc așa. Să știți că nu toată lumea gândește așa. Deși sunt studii, trialuri, multiple acumulate în ultimii 50 de ani, în susținerea teoriei lui Anichkov și altor cercetători care la începutul secolului 20 demonstrau experimental relația între colesterol, între excesul de colesterol alimentar și apariția aterosclerozei la animale de experiență. Există însă și alte puncte de vedere, dacă vreți, diametral opuse. Și trebuie să le prezentăm și pe acestea. Deci asistăm practic la o schimbare de paradigmă. Sunt studii care demonstrează că, atenție, scăderea LDL colesterolului nu crește supraviețuirea. Unii chiar afirmă că administrarea de statine este pierdere de vreme și atrage atenția asupra efectelor adverse la statine, mai ales folosite în doze mari, diabet, cancer, accident vascular hemoragic, miozită. Ele sunt într-adevăr recunoscute, aceste efecte adverse. Dar de ce statine administrate ar fi de fapt o pierdere de vreme? Că de fapt nu ar produce efectele scontate, în ciuda studiilor multiple. Apariția aterosclerozei n-ar fi legată numai de concentrațiile ridicate de colesterol, și ar fi legată și de alte mecanisme. Și în ultimii ani se discută tot mai mult de rolul inflamației asupra peretelui arterial. Nu toate persoanele cu concentrații mari de colesterol din sânge dezvoltă boală cardiovasculară și este perfect adevărat. Majoritatea pacienților care se prezintă cu ateroscleroză au avut nivele normale de colesterol, deși limitele superioare utilizate la acel moment erau mult mai mari decât cele considerate ulterior a fi de dorit. Cade în prezent mitul colesterolului bun,
Mai multe studii pe scară largă în diverse populații au sugerat că atât concentrațiile scăzute, cât și cele mari de HDL, colesterol circulant, ar putea fi nefavorabile longevității umane. Concentrațiile scăzute, dar și cele ridicate de HDL, colesterol, se asociază cu un risc mai mare de mortalitate cardiovasculară și non-cardiovasculară, făcând HDL, colesterol circulant, mai mult un marker al sănătății generale decât un factor de risc modificabil pentru bolile cardiovasculare. Corelația inversă caracterizată între HDL, colesterol și trigliceridele circulante la nivel de populație se adaugă de asemenea la complexitatea interpretării efectelor HDL, colesterol și în acest context trigliceridele sunt probabil un factor de confuzie pentru mortalitatea cardiovasculară mai mare observată la pacienții cu HDL, colesterol scăzut. Studiile observaționale despre rolul dietei în reducerea riscului cardiovascular sunt, multe dintre ele, contradictorii. Constatări din studii observaționale nu au susținut în general o asociere între colesterolul alimentar și riscul de boală cardiovasculară. 17 studii prospective au evaluat asocierea dintre colesterolul alimentar și boala coronariană sau accidentul vascular cerebral. 12 studii nu au raportat nicio asociere semnificativă între accidentul vascular, între evenimente coronariene sau decesul de cauză cardiovasculară și colesterolul alimentar, indiferent de metoda de evaluare a dietei. În plus, atunci când aportul de energie a fost inclus ca o covariabilă în modele statistice, nu a fost observată nicio asociere semnificativă între colesterolul alimentar, boala coronariană și accidentul vascular. Numai 2 studii au raportat o asociere semnificativă între colesterolul alimentar și riscul de accident vascular cerebral. Și dacă vreți, vârful de lance al, să nu numesc neapărat conspiraționiști, un termen care a devenit aproape uzual în ultima vreme, dar cei care nu susțin, ba dimpotrivă, critică terapia cu statine, critică această teorie de peste 100 de ani a cercetătorilor, mai ales ruși, în ceea ce privește legătura între colesterol sau colesterolul alimentar și riscul de boală cardiovasculară. Și haideți să ascultăm acest file al profesorului Ramskov. Uwe Ramskov. Un nume foarte cunoscut printre cei care contestă teoria lipidică. Haideți să vedem ce spune profesorul Ramskov. We have identified 38 studies where the authors have followed more than 6 million people of all ages for several years after having measured their LDL-C. In 3 of the studies, mortality was a little higher among those with the highest LDL-C, but mortality was highest among those with the lowest LDL-C. In the other 35 studies, those with the highest LDL-C lived just as long or, in most cases, longer than those with normal or low LDL-C. Cum așa? Deci, cu alte cuvinte, tot ce știam până acum cade? Despre ce studii vorbește profesorul Ramskov? Haideți să vedem ce mai spune. Să-l ascultăm, de fapt. Este foarte interesant punctul lui de vedere. Most researchers today consider that a high intake of saturated fat and elevated LDL cholesterol are the most important causes of atherosclerosis and coronary heart disease. The lipid hypothesis has dominated cardiovascular research and prevention for almost half a century, although the number of contradictory studies may exceed those that are supportive. The harmful influence of a campaign that ignores much of the science extends to medical research, healthcare, food production, and human life. There is an urgent need to draw attention to the most striking contradictions, many of which may be unknown to most doctors and researchers. Ramskov, 2008. Într-o celebră revistă de cardiologie apărut în Statele Unite, același profesor pur și simplu atacă concluziile unui studiu publicat recent în care se arăta că persoane tinere, chiar cu un scor de risc scăzut cardiovascular, asociau o mortalitate ridicată dacă
aveau nivele crescute de LDL colesterol sau de non-HDL colesterol. Mortalitate până la 50 până la 80%. Profesorul Uwe Ramskov nu este de acord cu aceste concluzii și ia auziți cum le atacă. However, because cardiovascular mortality among those with LDL-C 160 milligrams per deciliter was 2.6%, 776/29772, and 4.7%, 310/6603, respectively, the absolute increase of risk was only 2.1%. Furthermore, association is not the same as causation. In a meta-analysis of 19 cohort studies of 68,000 elderly people greater than or equal to 60 years, we found no or an inverse association between LDL-C and total mortality. In fact, in 92% of the participants, those with the highest LDL-C lived the longest. Cardiovascular mortality was reported in 6 of the studies. In 4 of them, LDL cholesterol was not associated with cardiovascular mortality. Adică exact pe invers ce știam până acum. Haideți să vedem de ce profesorul Ramskov consideră că LDL colesterolul chiar este bun organismului și nu trebuie să-l atacăm așa cu toată forța, cu medicamente, cum ar fi statinele și nu numai. The reason why high LDL cholesterol is beneficial is most likely that LDL participates in our immune system by adhering to and inactivating all types of microorganisms and their toxic products, a little-known fact that has been documented in many ways by more than a dozen research groups. Deci, cu alte cuvinte, profesorul Ramskov spune că să avem grijă de LDL colesterolul nostru, că ne este foarte util, mai ales în imunitate. Toate aceste puncte de vedere și toată munca sa de cercetător independent, atenție, el de fapt este un danez, s-a lăsat de a preda la facultate și în final și-a expus punctele sale de vedere diametral opuse majorității cercetătorilor. Nu vă spun cât a fost de combătut și criticat și atacat în tot felul de articole în reviste celebre, dar cărțile sale, până la urmă, au fost traduse în mai multe limbi, inclusiv în limba engleză, și au devenit foarte, foarte cunoscute teoriile sale privind colesterolul, care nu ar fi deloc ceva rău pentru organismul uman. Dacă chiar vreți să cunoașteți punctele de vedere diametral opuse ale scepticilor ceea ce privește teoria lipidică a aterosclerozei, 2 cărți sunt celebre, le puteți descărca de pe site-uri, de internet, de pe net și ele, evident, sunt prezentate în acest site care adună mai mulți cercetători, bineînțeles, sunt sub conducerea profesorului danez Ramskov și care susțin aceste teorii, cum că ipoteza lipidică pare să fie o mare decepție a secolului trecut. Probabil una dintre cele mai mari a tuturor timpurilor în medicină, și că recomandările, nu știu, până la nivel guvernamental, al Ministerul Sănătății, în ceea ce privește o dietă săracă în grăsimi, de fapt ar sta la apariția unei epidemii de obezitate și de diabet de tip 2 în societatea modernă, îndeosebi occidentală. Care ar fi totuși calea? De ce toate aceste lucruri sunt spuse și până la urmă nu mai știi pe cine să crezi? Eu cred că, în final, trebuie să fim un pic mai nuanțați, să zicem așa, și să păstrăm totuși acest LDL colesterol ca țintă, dar, atenție, trebuie să ajungem la acel LDL colesterol
oxidat. Asta este partea rea a LDL-colesterol, după ce suferă un proces de oxidare. Cum am putea să reducem concentrația de LDL-colesterol oxidat, cel care face rău pe vasele de sânge? Probabil printr-un stil de viață sănătos și prin exercițiu fizic, cât mai mult. Dar, de fapt, de stil de viață sănătos și exercițiu fizic erau și recomandările pentru a crește HDL colesterolul atunci când este scăzut. Hai să vedem ce înseamnă rolul dietei mai săracă în grăsimi saturate și în sodiu în relația cu ateroscleroza. Am avut în 2022 o emisiune întreagă dedicată dietei pacientului hipertensiv. Atunci vorbeam despre dieta DASH din Statele Unite, de dieta mediteraneană. Tot despre cele două este vorba și de data aceasta, pentru că mai bune decât astea nu s-au demonstrat până la urmă reducerea riscului cardiovascular și cu toate astea nu se știe cum dieta DASH sau dieta mediteraneană sunt atât de benefice, pentru că ba sunt mai sărace în sodiu, ba sunt mai bogate în grăsimi, în uleiuri vegetale, în fructe, în legume, în vitamine, în minerale, sodiu, potasiu, magneziu. Nu putem să știm în ce măsură aceste diete, ele într-adevăr au demonstrat că sunt benefice, dar nici nu putem să spunem că, de exemplu, la sare am stabilit 5 grame de sare, da? O limită. Aici nu putem să stabilim. S-a încercat pe aici, pe acolo, să se mai spună prin unele ghiduri, mai ales în Statele Unite, care este cantitatea de colesterol alimentar. Nici nu putem să o calculăm, dar au încercat unii și până la urmă au renunțat să stabilească o limită a colesterolului alimentar recomandat. Haideți să vedem pe final ce ne spune invitatul meu, dr. Samuel, despre dieta. Dietary guidance should focus on healthy dietary patterns. For example, Mediterranean style and DASH dietary approaches to stop hypertension style diets that are inherently relatively low in cholesterol. These patterns emphasize fruits, vegetables, whole grains, low fat or fat free dairy products, lean protein sources, nuts, seeds, and liquid vegetable oils. A recommendation that gives a specific dietary cholesterol target within the context of food-based advice is challenging for clinicians and consumers to implement. Hence, guidance focused on dietary patterns is more likely to improve diet quality and to promote cardiovascular health. Da, așa este. Este foarte greu să stabilim o limită a colesterolului alimentar și nici n-ai cum să faci asta, dar cu siguranță o dietă sănătoasă, să o numesc așa, cum ar fi dieta mediteraneană sau dieta DASH, reduce riscul cardiovascular prin mai multe beneficii și nici de cum doar prin faptul că ar fi săracă în grăsimi saturate. Am putea, punând lucrurile astea cap la cap și pro și contra, să considerăm că ținta nu ar fi de fapt LDL colesterolul, chiar dacă este argumentată de studii. Să fie avut toate aceste studii lacune, cum se insinuează, să fi fost niște erori din statistică, numite bias. Au fost ele cu adevărat manipulate? Așa ceva pune chiar sub semnul întrebării întregul concept al medicinii bazate pe dovezi. Am putea spune că, de fapt, ținta ar trebui să rămână scorul de risc cardiovascular, din care colesterolul este doar un element. Și nu ar trebui să ne focalizăm doar pe colesterol. Și, așa cum spun unii cercetători, în societățile astea moderne, mai ales occidentale, se pare că nu colesterolul este problema, ci zahărul, sau mai bine zis, sucroza din alimentație. Asta este, dacă vreți, și o teorie la fel de agreată, dacă vreți, la fel de contestată, cum ar fi teoria lipidică. Cartea celebră a profesorului Yudkin, un celebru profesor în fiziologie și cu cercetări deosebite în nutriție din Marea Britanie, ne spune câteva idei în cărțile sale, cum că dieta bogată în zahăr și mai ales zahărul alb rafinat
crește riscul de boli cardiovasculare, că de fapt nu colesterolul este cauza majoră de aterotromboză, ci excesul de zahăr, mai ales zahăr alb, zahăr rafinat. Teorie care, așa cum spuneam, poate să fie adevărată, dar la fel de bine este și contestată. Și pentru că s-a tot discutat de interesele unor companii farmaceutice, putem să afirmăm că statinele sunt cea mai vândută clasă de medicamente luate în prezent de către pacienți în întreaga lume. Vânzările pentru această singură clasă de medicamente în 2005 au fost de 25 de miliarde de dolari. Produsul farmaceutic în Statele Unite al companiei Pfizer în 2003 a devenit cel mai bine vândut produs farmaceutic din toată istoria omenirii, încasările din 2008 depășind 12 miliarde de dolari. Și aici, din datele statistice, vedeți cam cât s-a câștigat numai de către compania producătoare Pfizer în vânzarea statinei pe care Pfizer o produce, o comercializează. Cifrele sunt amețitoare, de ordinul multor miliarde de dolari. După 2012, încasările au scăzut. De ce? A scăzut încrederea medicilor în statine sau populației? Nu. Pur și simplu s-a vândut patentul și au început să apară medicamente numite generice, care evident sunt mai ieftine și au făcut concurență serioasă companiei care a scos produsul original. Cum putem să stabilim o relație corectă de cauzalitate într-o anumită cercetare? Că despre asta este vorba. Relație de cauzalitate. Colesterol, boală cardiovasculară. Este sau nu este o relație de cauzalitate între cele două elemente? Sunt criteriile unanim acceptate acum și tot mai des folosite în cercetare epidemiologică, considerate criteriile lui Hills. Austin Bradford Hill. Criteriile Hill, criteriile de cauzalitate sunt 9 și trebuie toate îndeplinite atunci când într-o cercetare epidemiologică se trage o astfel de concluzie, relație cauză-efect. Există totuși și situații, și eu le-am întâlnit în practica medicală, în care un pacient face o complicație, poate un infarct miocardic, și el nu avea practic niciun factor de risc din ăștia tradițional, să-i numesc. Și uitați, dintr-o analiză a factorilor de risc, a prezenței factorilor de risc, tradițional, să-i numesc, aproape jumătate dintre ei aveau un singur factor de risc. Aici poate să fost fumător sau, eu știu, dislipidemie sau hipercolesterol, unul singur. Dar 19% dintre ei nu aveau niciun factor de risc cardiovascular. 2 factori de risc, aproape 30%. Deci marea majoritate vor avea unul, maxim 2 factori de risc și până la 20% nici unul. Deci există și situația în care putem găsi pacienți care fac un infarct miocardic relativ la o vârstă tânără și care nu prezintă niciun factor de risc tradițional. Probabil că trebuie căutată cauza în altă parte. Și atunci, unde am putea o găsi? Probabil că ne-ar ajuta genetica. Și îl pomenesc aici pe profesorul Eric Topol, un celebru cardiolog, autor de manuale, care are o minte deschisă și întreaga sa activitate este dominată de cercetarea spre genomică, spre rolul genetic în bolile cardiovasculare, pornind de la date observaționale. Este de asemenea unul din marii specialiști ai medicinii, se numesc moleculare. Eric Topol a publicat peste 1300 de articole de analiză generală, se numesc așa, are peste 300.000 de citări, cum s-ar spune. Deci a fost citat peste 300.000 de ori în diverse publicații de mare prestigiu, publicații medicale, bineînțeles, membru al Academiei de Medicină în Statele Unite, unul dintre primii 10 cei mai citați cercetători în domeniul
medicinii. Cercetările sale, în principal, s-au concentrat, s-au focusat pe genomică și, atenție, digitalizare. Deci pe rolul inteligenței artificiale în progresul medical contemporan și v-am promis o emisiune în acest an dedicată inteligenței artificiale în medicină. Haideți să vedem ce concluzie trage la sfârșit invitatul meu special din această emisiune. No matter how large a study, how richly it is phenotyped, or how intriguing the findings that emerge, it behoves us to be skeptical in interpreting evidence arising from observational epidemiological studies. Various intractable sources of error, including reverse causality and residual confounding, hinder interpretations on potential causal relationships between exposures and outcomes in observational study settings. Să integrăm genetica în concluziile noastre, pentru că fiecare om este unic în felul său și este nevoie tot mai mult de o medicină personalizată. Ajungem și la întrebarea de nota 10, care este una extrem de dificilă adresată Anei și lui Tomi, dacă vreți fiecăruia dintre noi. Având în vedere controversele tot mai numeroase legate de terapia cu statine în dislipidemie pentru prevenția bolii coronariene, care este atitudinea corectă în cazul unui pacient în vârstă de 44 de ani, fumător, cu valori ale colesterolului total crescute, 244 mg și normotensiv. Din antecedente familiale notăm decesul tatălui cu infarct miocardic la vârsta de 55 de ani. Haideți să vedem ce răspunde Ana și ce răspunde apoi Tomi. Suntem în fața unui pacient cu factori de risc cardiovascular, fumător și dislipidemic. Deci, cu un cumul de factori de risc. Dacă avem în vedere și istoricul parental de infarct miocardic, înseamnă că pacientul nostru are un cumul de factori de risc. În lumina ghidurilor și recomandărilor actuale, pacientul nostru se încadrează într-o categorie de risc crescut. Eu aș recomanda o doză moderată de statină pentru prevenția primară asociată unor sfaturi medicale privind stilul de viață, renunțarea la fumat, mai mult exercițiu fizic, evitarea stresului și monitorizarea periodică a lipidogramei în speranța atingerii unor valori optime de colesterol total și de LDL-colesterol. Da, e un punct de vedere. Hai să vedem, Tomi, ce spune. În principiu, cred că pacientul se încadrează în categoria de risc crescut. Totuși, în acest caz eu aș extinde investigațiile pentru a descoperi elemente de ateroscleroză incipientă. Poate o ecografie vasculară carotide, de exemplu, sau un indice gleznă-braț, având în vedere că este fumător. Dacă descoperim elemente sugestive pentru ateroscleroză, terapia cu statine poate aduce beneficii nu numai prin reducerea nivelului seric de colesterol. În absența acestora, nu m-aș grăbi cu indicația de statină. Statinele sunt medicamente care și-au demonstrat eficiența în multiple studii, dar sunt și alte studii care nu au fost atât de convingătoare în prevenția primară a bolilor cardiovasculare. Nu vreau să fiu cârcotaș, dar eu aș opta în primul rând pentru o dietă sănătoasă și pentru un program de educație benefică sănătății. În primul rând pentru renunțarea la fumat. De ce spun asta? Pentru că eu cred că boala coronariană ischemică nu este declanșată doar de nivelele crescute de colesterol în sânge. Și alți factori pot contribui la apariția bolii coronariene ischemice, poate incomplet elucidată în acest moment. Semnalele trase de unele studii recente, inclusiv genetice, trebuie luate în considerare în profilaxia primară a pacientului cu factor de risc. Poți face un infarct de miocard sau stroc chiar dacă ai colesterolul normal. Dacă pacientul ar fi trecut deja printr-un eveniment coronarian, eram acum în situația profilaxiei secundare. Aici toate studiile au arătat beneficiile tratamentului cu statine. Și nu ezitam nicio secundă în a recomanda pacientului un tratament cu statină, chiar în doze mai mari dacă le tolera. Sunt o fel de dovezi cum că în apariția unor rezultate, să zicem, favorabile, un studii cu medicamente, inclusiv cu statine, ar fi contribuit și firmele de medicamente într-o oarecare măsură pentru a
scoate, să zicem, într-un fel un rezultat cât mai bun. Asta este recunoscută, dar cam cu jumătate de gură se spune și nu numai firmele sunt implicate aici, și poate chiar medicii au personalul care a fost implicat direct în aceste trialuri, în aceste cercetări. Se atrage atenția tot mai mult că este nevoie ca această directă implicare a companiilor farma în rezultatul final al cercetărilor să fie cât mai limitată până a fi chiar exclusă. Ia să vedem ce spune invitatul meu Samuel despre acest subiect. A huge proportion of medical research is currently funded by industry. In the United States, almost 60%. Yet there's a mountain of evidence that company-sponsored studies tend to overstate product benefits and play down harms. One example is cholesterol-lowering drugs, or statins. A review analyzing almost 200 studies of statins found that company-sponsored studies were much more likely to find results favorable to the sponsor's drug. As a study of 280,000 doctors reveals, accepting just one sponsored meal is associated with higher prescribing of the sponsor's products, a 20% increase in statins, and a doubling of antidepressants. Da, încep să fie recunoscute aceste lucruri care se cam știau, dar spuse cam cu jumătate de gură. Subiect, cum spuneam, foarte discutat, foarte controversat. Am încercat să le întoarcem cu toate fețele. Nu știu cum mi-a ieșit, nu știu ce ați înțeles de ea. Sincer să fiu și eu, după 20 de ani de practică medicală, stau toată să mă întreb să dau sau nu dau statină. Fac mai bine sau cu toată fac rău pacientului. Depinde din ce direcție privești lucrurile. Și pentru că profesorul Topol tot scria despre rolul inteligenței artificiale, haideți să vedem ce spune un site celebru recent apărut de inteligență artificială despre tratamentul cu statine. Să ascultăm. Statinele sunt medicamente care ajută la scăderea nivelului de colesterol din sânge. Colesterolul este o substanță grasă care se găsește în sânge și poate contribui la formarea plăcilor de aterom în artere, ceea ce poate duce la bolile cardiovasculare, cum ar fi infarctul miocardic și accidentul vascular cerebral. Statinele funcționează prin inhibarea producției de colesterol în ficat, ceea ce duce la scăderea nivelului de colesterol din sânge. Studiile au arătat că tratamentul cu statine poate reduce riscul de apariție a bolilor cardiovasculare la persoanele care prezintă un risc crescut de a dezvolta aceste boli. De exemplu, un studiu din 2018 a arătat că tratamentul cu statine poate reduce riscul de infarct miocardic sau accident vascular cerebral la persoanele cu hipercolesterolemie, nivel crescut de colesterol, și la persoanele care au suferit un infarct miocardic anterior. Cu toate acestea, este important să rețineți că tratamentul cu statine poate avea efecte secundare, cum ar fi durerile musculare, oboseala și problemele de concentrare. De asemenea, unii oameni pot fi alergici la statine sau pot avea o intoleranță la acestea. Din acest motiv, este important să discutați cu medicul dumneavoastră despre riscurile și beneficiile tratamentului cu statine înainte de a începe să luați aceste medicamente. Să înțeleg cum că inteligența artificială este de acord cu utilizarea statinilor și răspunsul se bazează pe studii. Haideți să vedem ce părere are tot inteligența artificială despre părerile contradictorii în ceea ce privește administrarea de statine. Pentru că, așa cum v-am prezentat, există și astfel de păreri contradictorii din partea unor cercetători. Haideți să vedem ce ne poate spune despre părerile contra statinelor. Există unele păreri contra utilizării statinelor pentru tratarea bolilor cardiovasculare. Unele persoane susțin că statinele au efecte secundare neplăcute și că sunt prescrise prea ușor în locul altor tratamente mai puțin invazive. De exemplu, unii oameni cred că statinele pot provoca dureri musculare și oboseală și că aceste efecte secundare pot fi dificil de suportat pentru unii pacienți.
De asemenea, unii oameni susțin că statinele sunt prescrise prea ușor în locul altor tratamente mai puțin invazive, cum ar fi schimbarea stilului de viață și a dietei, care pot ajuta la scăderea nivelului de colesterol în sânge. Acest lucru poate duce la ideea că statinele sunt folosite în mod excesiv și că sunt promovate de către industria farmaceutică doar pentru a obține profit. Cu toate acestea, este important să rețineți că statinele au fost studiate extensiv și au fost dovedite a fi eficiente în reducerea riscului de boli cardiovasculare la persoanele care prezintă un risc crescut de a dezvolta aceste boli. În plus, statinele sunt recomandate de către majoritatea organizațiilor de sănătate pentru tratarea hipercolesterolemiei și a altor probleme de sănătate asociate cu nivelurile crescute de colesterol în sânge. Un răspuns cel puțin elegant, parcă ar fi făcut de către politicieni acest site de inteligență artificială. Bun, și pentru că tot am pomenit de politicieni, închei și eu cu unul dintre cei mai mari politicieni ai tuturor timpurilor, Sir Winston Churchill, care îmi spunea: e prost acela care niciodată nu schimbă părerea. Trageți singur concluzia. Până data viitoare, eu, Cezar Alexandru, Ana, Tomi, Samuel, invitatul special din această seară, vă spunem, prețuiți-vă sănătatea!